Toamnei a luat startul la Antena 1 în ziua X. Artiști de renume au urcat pe scenele din marile orașe ale României la mega concerte. Mereu cu tine au fost vedetele Antena 1, dar și telespectatorii care s-au distrat de minune la lansarea grilei de toamnă. Cele mai iubite emisiuni Antena 1 revin în forță cu și mai multe surprize. Și nu a rezervat biletul în paradis când am ajuns cu bani. Dar au avut bilet rezervat la cea mai mare petrecere Antena 1 în ziua X. A fost super show în marile orașe cu zeci de artiști care au urcat pe scenă. Delia a făcut concert de zile mari în piața Universității din capitală. Talentați, foarte mulți oameni de neopriți, ca să spun așa, vocal, atitudine bună, energie, un juriu extrem de savuros și de, nu știu, bogat. Alături de jurata de la X Factor, pe scenă a urcat și Carla's Dreams, iar publicul a cântat la unison. Nici Florin Ristei nu s-a lăsat mai prejos la concertul din piața Universității. Pentru mine ziua asta și X-ul are mai mare semnătate decât pentru toți artiștii și chiar și pentru prezentatorii de aici. Gazdele îndrăgitelor emisiunii Antena 1 promit telespectatorilor o toamnă de poveste. Noi suntem cei mai longevi în X Factor, suntem de la primul sezon și până acum. Toamna la Antena 1 aduce câteva felii super interesante dintr-un tort mare, care înseamnă noua versiune de antenă. Grila de toamnă a Antena 1 aduce în casele românilor și o nouă producție. Peste două zile ia startul show-ul fenomen The World. E vorba de un game show extrem de interactiv. Eu nu mă așteptam să fie, emoțional vorbind, nu mă așteptam să mă duc atât de departe, să empatizez atât de mult. Nu doar capitala a sărbătorit alături de vedetele Antena 1. În piața Operei din Timișoara, publicul a cântat și dansat alături de Holograf, Antonia, Connector și Deep Central. Nici Moldova nu s-a lăsat mai prejos. În fața Palatului Culturii din Iași, mii de oameni au sărbătorit grila de toamnă lansată de Antena 1. Alături de Ștefan Bănică, pe scenă au urcat și cei de la The Motans, Vescan, Ami și cei de la trupa Maxim. Eu te iubesc până la cele mai grele păcate, dar tu ai grijă și mă ții să nu le fac vreodată.